De curând a avut loc la Palatul Parlamentului din București festivitatea de decernare a titlului de Școală Europeană 2018. Acest eveniment a adus în prim plan unitate de învățământ din județul Sălaj. Este vorba despre Colegiul Național Simion Bărnuțiu din Șibleu Silvanei, care a primit acest titlu de Școală Europeană. Așa cum se specifică în apelul național 2018 pentru această competiție, certificarea școlilor cu titlu de școală europeană le conferă recunoaștere și prestigiu în cadrul comunităților educaționale, iar eforturile pe care le fac pentru menținerea titlului obținut determină un interes tot mai crescut pentru dezvoltarea de noi și noi proiecte, ceea ce conduce la o îmbunătățire a managementului școlar și la dezvoltarea unei culturi organizaționale solide. Colegiul Național Simion Bărnuțiu Șimleu Silvaniei a candidat anul acesta școlar împreună cu alte 111 unități de învățământ din 29 de județe pentru obținerea acestui titlu, situându-se în urma evaluării pe locul 11 din lista celor 61 de unități cărora li se decernează anul acesta titlul de Școală Europeană 2018. Această reconfirmare a titlului pe care Colegiul Național Simion Bărnuțiu Șimleu Silvaniei îl deține din anul 2007 ilustrează implicarea activă și continuă a școlii în activități cu caracter european în diferite proiecte finanțate de Comisia Europeană prin programul Erasmus+, sau alte organisme ale Uniunii Europene prin fonduri structurale, certifică rolul proiectelor europene în dezvoltarea școlii, în dezvoltarea resursei umane din unitate, confirmă rolul important al strategiilor de practică în străinătate pe care unii elevi le-au realizat în țări din blocul comunitar și validează auxiliarele didactice create și publicate de-a lungul anilor în cadrul diferitelor parteneriate multinaționale.